Tiberiu Boca, Romanian Throwdown 2021, Beginners, Workout 3. Cutie 60, poți să iei ruleta, de acolo. Bară de 20, risc de 10. Da, 3, da, 3, 3, 3. Nu te grăbești, respiri, da? Trei, 2, 1, go! Nu te grăbi. Una. Două. Bravo. Bun, super. Fața la noi, da? 3 hang-uri și după aia 3 trastere, bine? Una. 2. 3. 3 trastere. Ai făcut 4, da, ok. Hai. Una. 2. Respiră. Ușurel aici, nu te-am balat prea tare. Una. Două. Trei. Patru. 5. 6. Bun. Da, da, direct, da. Faci 6, știi, și după aia direct. Nu mai lași bara jos. Una. 2. 3. 4. 5. Fii acolo. Și acum mai dai 6. 1. 2. Bravo. 3. 4. 5. Bravo. 6. De tot. Da, liniștit, nu stres. Dai tare. Ușurel aici. Una. Bravo. 2. Bravo. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Bun. Bravo. 9. Super. Gata. Respiră un pic. Una. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Bravo. 1. 2. 3. Aha. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Bravo, bravo, bravo. Asta e. Respiră un pic.
Ești bine, respiră un pic, stai, opa. Ești bine, 12 acum, da? Aici ușor, nu te-am balat foarte tare. Hai, una, bravo. Două. 3. 4. 5. 6. 5 minute rămase. 7. 8. Bravo, respiră. 9. Bun. Ai grijă acolo. 10. Încă 2. 11. 12. Bravo. Fii atent. Acum faci 9, după aia lași un pic bara jos și respiri, după aia faci 3 și 12, bine? Fă 9, hai, fă 9. 9 după care lași bara jos, bine? Hai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bun, gata, lasă-o jos. Bun, nici așa. Stai un pic. Ai de făcut 12 astea, trebuie să le legi. Bine? Hai, și împinge tare în picior. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, bravo. 8, bravo. 9, dă-i, nu mai lași jos acum. 10, bun. 11 și încă una. Poți să-i dai acum drumul, dă-i, asta. Bun, ha. Ai grijă. 1. Cam tu jumătate. 2. 3. 4. Oh, le termină, bă. 5. Bravo. 6. 7. Minut jumate. 8. 9. Bravo. Ăsta. 10. E ok. 11. 12. Bravo. 13. Încă 2. 14. 15. Bravo. Bun.
Trage bara, stai un pic și când simți că poți face 15, îi dai drumul. Mai 45 de secunde, da? Hai că astea smărg. Hai. Una. 2. 3. Bravo, bravo, bravo. 4, ăsta-i. 5. Nu te oprești. 6. 7. Bravo. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. Stai că mai ai 15 secunde. Ia bara, hai, fă 2-3 trastere. Hai. Ia bara. Hai, 10 secunde. Dă-i 2 trastere. Hai. Îți zic eu când te oprești. Hai, dă-i. Una. Hai, încă unul, repede. Bun. Bravo.